Muzica este parte componentă a naturii. Ea ne însoțește la tot pasul, iar de-a lungul timpului l-a însoțit pe om în evoluția sa. Și putem spune că a evoluat odată cu el. Natura voiește ca omul să-și cânte plăcerile și suferințele. Prin cântecele sale, el își zugrăvește gândul, năravurile, faptele, într-un cuvânt toată ființa sa. Cântecul este o răsfrângere a sufletului său, așa afirma marele scriitor Costache Negruții. În timp, omul a simțit nevoia să-și arate sufletul și să-și facă auzit glasul de către lumea întreagă. Odată ieșit în lume, acesta a devenit curios și a realizat că nu sunt suficiente noțiunile pe care le are despre ceea ce cântă și a căutat să aprofundeze subiectul. Astfel, muzica tradițională a devenit muzică populară și ușor-ușor un obiect de studiu în liceele de artă. La Manolia e nona, la Manolia e nona. Visul începe cu un profesor care crede în tine, trage de tine și te împinge la un nivel superior, înțepându-te uneori cu un băț ascuțit numit adevăr. Un asemenea profesor, pasionat, implicat și apreciat de elevi, este Loredana Streche. S-a născut pe 27 noiembrie 1989 în localitatea Corabia, județul Olt. A fost solista ansamblului Dunărea din Corabia, iar în paralel urmând cursurile Școlii Populare de Artă din Slatina, unde a studiat naiul la clasa profesorului Ion Baracu. Laureata numeroase concursuri naționale și internaționale, atât la categoria soliști vocali cât și instrumentiști, a urmat Colegiul Național de Arte Dinu Lipati din București, unde a studiat canto popular, iar mai apoi cursurile de licență și master ale Universității de Muzică din București. În prezent este profesor de canto popular la Colegiul de Arte Dinu Lipati, unde ne-a invitat și pe noi pentru a o descoperi în postura de profesor. De pe scenă, la catedră. De unde a început dragostea și atenția pentru copii? Eu cred că vocația asta m-a găsit ceva mai târziu. N-am sperat să fac lucrul acesta. Eu aveam o părere destul de proastă despre mine. Credeam că nu am atâta răbdare. Fiind la licență și apoi la master, am făcut practica pedagogică și chiar mi-am dat seama că pot face ceva în acest domeniu, mai ales pentru faptul că am trecut prin filtru concursurilor de gen, am întâlnit fel și fel de situații și am considerat că aș putea să netezesc puțin calea celor care vin din urmă, cumva din experiența mea să o împărtășesc și elevilor mei. Cum este sentimentul de a preda în liceul în care tu la rândul tău ai fost elev? Este un lucru foarte frumos. Am terminat liceul în 2008. După puțin timp m-am întors în liceu suplinind niște ore de teorie, pentru că fosta mea profesoară de teorie, doamna Laura Croitoru, a crezut în mine și m-a rugat să țin orele pe care dumnea ei, din motive de sănătate, nu putea să le facă într-o perioadă. Ajungând în cancelarie, profesorii m-au dat afară, au crezut că sunt încă elevă, dar avem o colaborare deosebită, dincolo de momentele astea de început, până s-au familiarizat cu mine de partea cealaltă a catedrei, lucrurile merg extraordinar, avem o colaborare bună și cu profesorii de cultură generală, profesori care mi-au fost și mie profesori, unii dintre ei chiar mă dau exemplu elevilor, profesoara ta a putut să învețe, tu nu poți. E un mediu extraordinar aici. Eu consider că am primit din liceul ăsta destul, în așa fel încât vine timpul să-și întoarcem acest lucru. Nu m-am gândit niciodată să plec, pentru că, firește, cariera noastră merge în paralel, iar lucrul acesta mă împlinește. A lucra cu elevii este unul dintre cele mai frumoase lucruri care mi s-au întâmplat în viața asta. Îi iubesc pe fiecare ca și când ar fi copiii mei. De anul acesta am devenit șefă de catedră. Sunt, cu adevărat, mai multe responsabilități, dar avem o comunicare foarte bună. După cum spuneam, suntem 10 profesori în această catedră, naiul, acordeonul și canto popularul. Sperăm să mai avem încă o catedră la anul sau în anii viitori de țambal, pentru că la noi în liceu s-a și înființat clasa de țambal. Avem o comunicare bună, suntem profesori tineri. Îl avem lângă noi și pe domnul Pronoiu, care este
sursa noastră de inspirație, pentru că și mie și altor colegi ne-a fost profesor. Având în vedere că am menționat și faptul că sunt șefă de catedră, lucrul acesta s-a întâmplat în urma spectacolului de anul trecut despre care vă vorbeam de la Sala Radio. Anul acesta avem un motiv în plus să facem un alt spectacol, tot la Sala Radio și tot cu sprijinul maestrului Adrian Grigoraș. Sunt 70 de ani de când s-a înființat liceul nostru, primul liceu de muzică din țară, primul liceu vocațional. Și tot cu prilejul celor 70 de ani pe care îi împlinim, am avut un spectacol pe 24 martie la Ateneu, un spectacol vocal simfonic, care a avut niște ecouri foarte frumoase. Au fost prezenți lângă noi mulți oameni deosebiți, printre care și ministrul educației. Iar pe data de 6 aprilie, clasic e fantastic, tot Ateneu. Deci, după cum vedeți, noi nu dormim în front, noi muncim și ne face o deosebită plăcere să facem lucrul acesta. Cum a fost trecerea de la scenă la catedră? Nu a fost atât de grea, cred că cel mai greu m-am obișnuit cu apelativul să rămână, pentru că aveam 21 de ani când am intrat în învățământ. Nu cred că este prea mare diferență, pentru că orele sunt cu câte un singur elev, sunt ore individuale și practic inițiezi fiecare copil în parte, îți rup câte o frântură din viața și din timpul tău pentru a face și ei ceea ce am făcut și noi în decursul timpului. Trăim într-o perioadă în care educația pare să se găsească în impas, că îi se acordă din ce în ce mai puțin atenție, iar cu toate astea, Loredana Streche și-a îndreptat atenția pentru a deveni mentor multor tineri ce își doresc să studieze muzica populară. Cum decurge o oră de canto la clasa domnișoarei profesoare Loredana Streche? Păi, în primul rând, cred că toate situațiile în care m-a pus viața m-au determinat să încerc să simplific viața altora. Nu e un drum ușor și tu știi lucrul acesta și presupun că și cei de acasă ne văd prin câte emoții trecem pe scenă, prin concursuri, drumuri, oboseală, studiu, azi îți iese, mâine poate nu-ți mai iese, te superi, o iei de la capăt. Cred că lucrurile astea, până la urmă, m-au constrâns și pe mine să decid așa și cred că nu am greșit. Am o normă întreagă aici, am o grămadă de copii care vin spre mine și din toate zonele țării, iar lucrul acesta mă bucură pentru că ne validează fiecăruia munca și cred eu că fiecare dintre ei a mai construit câte o treaptă din viitoarea lor carieră lângă mine. Ce așteptări ai de la elevii care îți trec pragul? Am o relație deosebită cu ei, probabil și pentru faptul că suntem foarte apropiați de vârstă. Indiferent de ce dificultăți întâmpină, ei cred că sunt prima lor variantă unde deschid gura. Ce să spun? Suntem mai mult decât profesor-elev, suntem o familie. Am fost la majoratele lor, ne-am apropiat și de părinți, părinții tot așa țin legătura cu mine. Este tot ce cred că mi-aș fi putut dori. Cum decurge o oră de canto la clasa domnișoarei profesoare Loredana Streche? Firește că un proiect didactic este ceva standard, dar prefer să mă pliez pe fiecare copil în parte și pe starea pe care o are el în ziua respectivă. În principiu, începe cu respirația, cu fel și fel de exerciții de respirație, după care vocalizăm, cu scurte pauze, mai multe etape de vocalize, după care trecem la partea de repertoriu. Verificăm ce s-a studiat pentru ora în curs, apoi mai suplimentăm cu alte piese, pentru că trebuie să fim și noi conform programei, nu? Eu am mers mereu pe premisa că dacă le dai cât mai multe variante și pui în fața cât mai multor probleme de rezolvat, tehnice, până la urmă copilul începe să rezoneze cu o anumită tipologie de piesă. Și automat, când ai de unde alege și vezi ce ți se potrivește cel mai bine, când mergi în concurs, mergi doar să arăți, să te simți bine pe scenă. Elevii ne caută ei pe noi aici, trec probele de aptitudini, dar se întâmplă și alte situații în care pur și simplu trec pe lângă cineva și îmi place foarte mult cum cântă. Eu cred că până la urmă vezi și bucuria din ochii unui copil atunci când are chemare. Sunt câte unii, poate constrânși de părinți care și-ar dori să facă mai mult, dar alții din care vin din ei, vine din ei.
toată treaba asta cu arta și toată dedicarea. Se vede că îi împlinește cântatul și de ce să nu își lefuiască pe aici, pe acolo, pe unde mai este cazul? Ce o face fericită pe domnișoara profesoară Loredana Streche? Exact ceea ce face acum. Anul trecut am organizat un spectacol la Sala Radio, iar lucrul acesta ne-a împlinit pe fiecare din Catedra de Muzică Populară, pentru faptul că toți ne-am dat mâna, toți am făcut niște alegeri în a crea o distribuție frumoasă, iar ecourile acelui spectacol au fost deosebite. Un lucru de genul ăsta ne împlinește extraordinar de mult pe fiecare. Regretul apare doar atunci când știu că există potențial și se mai culcă și pe câte o ureche. Dar avem grijă la note, noi avem pixul și se rezolvă. În timp, până la finalizarea liceului, ne redresăm cu toții. Mă numesc David Elena Gianina, am împlinit de curând 18 ani. Și în ce clasă ești? Clasa 11. De ce ai ales să studiezi canto, muzică populară? Păi să iau cu începutul, bunica mea a cântat, la fel și mama mea. Și atât părinții mei cât și eu ne-am dorit tare mult ca eu să studiez un liceu de artă și bineînțeles că nu puteam alege unul mai bun decât Dinu Lipati. Cum este doamna profesoară Loredana Streche la cursuri? Profa, pentru că așa îi spunem toți. Nu știu dacă vreodată am fi putut alege o persoană mai bună decât domnișoara profesoară. Nu știu dacă datorită faptului că este mai apropiată de vârstă cu noi sau pur și simplu ne inspiră încrederea de a ne deschide în fața dânsei și nu știu dacă vreodată a existat un lucru, o problemă pe care să nu o spunem și să nu o putem rezolva. Deci este o persoană foarte bună. Până la urmă, un copil de genul ăsta am fost și eu. Am plecat din corabia, județul Olt, și am venit total dezorientată. Ce pot să spun? Eu cred că dacă e mâna divină și te canalizează pe direcția potrivită, orice lucru bun sau rău ți se întâmplă în viață. Eu m-am simțit puțin constrânsă să mă rup de localitatea mea de Baștină și să vin aici în București. Nu mi-a fost simplu, dar Dumnezeu scoate în cale oamenii potriviți la timpul potrivit. Și tot timpul cred că au găsit în mine un sprijin. Menirea unui profesor nu este să creeze elevi asemeni lui, ci să ajute elevii să-și creeze propria lor imagine.